Bună! Aceasta va fi seria pentru copilași de șah, pe care o să încep nou și este strict specifică pentru copilași, aș zice cu vârste între poate chiar 5 anișori și, nu știu, 12-14 ani. Bun. Hai să mă prezint un pic. Eu mă numesc Venețanu Mihai. Am și un nume de cod aici, luptătorul de șah, și eu prezint partide de șah. Am experiență ca jucător de mulți ani și ca antrenor de cel puțin 2 ani de zile antrenez copii așa ca tine. Da, exact. Hai să vedem, hai să nu fiu plictisitor, hai să ne uităm la niște partide de șah, hai să învățăm șah, acel joc pe tablă. Hai să-i dăm bătaie. Deci hai să ne uităm, o să micșorez imaginea și acum pornesc tabla. Ia uitați aici, am o tablă aici unde uh, albul joacă împotriva negrului. Wow! Și am jucat recent la un concurs de șah, o competiție, chiar acum 2 zile, aici, în orașul Cluj-Napoca. Și se juca repede. Eu aveam 12 minuțele, adversarul meu avea 12 minuțele și apăsam pe ceas, ni se adăuga 5 secunde. Wow, incredibil! Eu jucam cu piesele negre aici și adversarul meu juca cu piesele albe. Și hai să vedem ce se întâmplă. El își aduce pionașul în mijloc. De ce? Pentru că vrea după aia să vină cu căluțul și vrea să controleze pătrățelele albe și mijlocul. Acesta este centrul, câmpurile acestea. Și asta este ideea lui, strategia lui. Eu scot căluțul pentru că îmi plac căluții. Bun, a scos și el căluțul și acum eu împing un pion pe margine. De ce? Pentru că vreau să eliberez nebunul și vrea să vină aici, să stea la nănic, să facă un pic somnic. De exemplu, ia să vedem, am împins și el un pion și vrea să facă același lucru. Observați că am mișcat nebunul, l-am mișcat aici un pic închis, protejează și căluțul și turnulețul și ulterior o să fie pe diagonala mare deschisă și nu o să-l atace, nu o să poate să-l blocheze nimeni. Deci este ca un laser galben. Wow! Și acum căluțul lui vine, se dezvoltă. Același lucru. Nu este mare lucru de explicat aici. Haideți ca să nu vă ia somnul. Acum mutarea specială pe care o știm la șah cu regele și cu tura. Rocada. Rocada. Bun. Scoate și el nebunașul, aceeași idee. Să-l pună pe diagonala mare ulterior. Iar acum este rândul meu. Și eu am echipa neagră. Am echipa neagră, toate piesele astea sunt ale mele și este un joc de echipă, da? Piesele trebuie să coordoneze, să se ajute, da, piesișoarele, să se ajute între ele, să coopereze. Și acum eu împing pionul din fața reginei, pentru că zic că este momentul să deschid reginuța albinuța. Și observați că avem o apărare, două apărări. Și suntem suficienți protejați fiindcă și el are un atac și al doilea atac. Un atac de la pionaj și un atac de la căluț. Și dacă ia, luăm înapoi cu căluțul. Cu căluțul pentru că după aia regina îl protejează. Bun, mergem mai departe. El mi-a luat și căluțul și acum singura mutare să venim cu reginuța albinuța zboară în față. Bun, acum aduce și el regele în siguranță, zice că e momentul să se ducă la văgăună, ursul. Ursul se duce în colț, în văgăună să hiberneze, nu stă în mijloc să-l deranjeze lumea. Bun, acum eu vreau să aduc niște pionași, pentru că pionașii sunt soldăței. Vreau să aduc un pionaj și 2 secunde. Gata, hai să ne întoarcem. Îmi cer scuze de mică pauză. Uh, bun, unde eram? Haideți să vedem. Deci am venit cu pionașul să ocup mijlocul. Să ocup aici mijlocul. Exact cum v-am arătat. Centrul ăsta este centrul. Bun. Și trebuie să venim cu soldății. Bun. El a jucat, a venit și el cu pionul ca să deschidă și el nebunașul. Da, poate vine pe o diagonală, are o diagonală liberă. Este ca magicianul nebunașul lui. Și după aia dezvoltare. Căluțul îl scoatem. Acum el a împins pionul. Deci a împins pionul pentru că voia să scoată reginuța aici întâi.
dar s-a speriat că vin cu căluțul să-i o atac. Și așadar vrea să îmi prevină căluțul să nu mai sară, să nu mai țopăie, să nu mai sară aici. Ca după aia mă va mânca cu pionașul lui. Dar eu îmi văd de treabă și scot următoarea piesă. Și aici am un mic avantaj și e bine să avem avantaj. Că după ce avem avantaj, după aia poate echipa noastră câștigă, echipa noastră neagră. Bun. Și avem un avantaj pentru că am scos aproape toate piesele. Observați? Observați? Și după aia turnulețul vine aici și celălalt turnuleț aici. O dezvoltare armonioasă. O dezvoltare armonioasă. El a scos reginuța acum, da? Dar vedeți cum întârzie. Eu am scos reginuța mai devreme. Acum vine turnulețul meu. Imediat, fără să pierd timp. Și ce face el mai departe? Vine cu pionașul aici să-mi atace nebunul. Nebunul. De ce mi-atacă nebunul? Pentru că nu-l suportă și vrea să îl scoată de aici. Dar eu, dacă l-aș muta înapoi, aș pierde timp. Așadar, m-am decis să capturez căluțul și bate înapoi cu nebunașul. Bun, făcând un atac asupra reginuței mele. Și știm că reginuța are 9 puncte, da, 9 puncte, iar nebunașul are 3 puncte. Deci trebuie să o mișcăm. Am mișcat-o aici, pe căsuța albă. Pe căsuța albă să-i atac pionașul acesta. Și acum el a greșit, fiindcă s-a dus înapoi cu nebunașul să-l apere, pentru că eu am pregătit două lucruri. Un atac aici la pion, la H3 pe căsuța albă în stânga sus și să vin cu căluțul, să vin cu căluțul sus și el nu a văzut asta, că atac și reginuța și pionul, de două ori atac pionul, apropo și cu regina. Și atunci el a fugit cu reginuța ca să nu o piardă și după aia eu am capturat pionașul și acum am un pion în plus. Ce s-a întâmplat mai departe? A dezvoltat nebunul și acum pot pur și simplu să fac un schimb, da? Schimbăm reginuțele, reginuța albinuța, reginuța neagră cu reginuța albă. Și bate și el cu turnulețul acesta, da? Dar eu am rămas cu pion în plus și acum, foarte important, am o mutare de căluț, calul meu țopăie aici, cu un atac dublu iarăși, pe nebun și pe turnuleț. Vedeți? Ca un yo-yo. Bun. Felicitări copilași. Bravo. Ia să vedem mai departe. Am mutat turnulețul pentru că turnulețul are 5 puncte. Și acum eu îi mănânc nebunașul și trebuie să-mi ia și el căluțul înapoi. Dar făcând asta, i-am cam stricat pionii. Observați că sunt foarte depărtați pionii lui și sunt grupați de 2. Eu acum, după ce împing pionul acesta, am o grupare de 4, da? O grupare de 4 pionași și o grupare de 3. Deci am două grupări, două insulițe. Două insulițe, el are 3 insulițe. 3 insulițe și e mai rău pentru el. Bun. Și acum eu aduc ultima mea piesă în joc cu turnulețul aici. Și hai să vedem mai departe ce facem. Acum am împins pionul acesta ca să facem unitatea militară cu soldăței să ocupăm mai mult spațiu. Da? Câștigăm mai mult teren. După aia vine cu regele. În jocul de final trebuie foarte important să vii cu regele. Și scot și eu nebunul, da? Ca să fie în mijloc, în centru. V-am zis că acestea sunt câmpurile centrale. Ăsta este centrul. Și am dus nebunul în centru, după aia am pregătit să vin cu regele. Bun, a venit și el cu regele înspre centru și acum vreau să dublez turnulețele ori aici, ori aici. Bun. Mai departe, el a împins pionul și asta este o greșeală, pentru că după ce bat cu pionașul meu, obligatoriu bate cu pionul înapoi, că nu poate să bată cu turnulețul. Dacă ar bate cu turnulețul, pot să bat cu nebunul și câștig turnulețul. Și atunci trebuie să bată cu pionașul, da, singura mișcare, și acum eu trebuie să mișc nebunul pentru că mi-l atacă și îl duc înainte. Și aici el a renunțat la partidă pentru că i-atac turnulețul, da? Și trebuie să-l miște. Și unde poate să-l miște, singura mutare este aici, iar după ce joacă cu turnulețul acolo, eu pot să mă infiltrez cu turnulețul meu, dând un șah la rege și cotropind aici, atacând după aia și nebunul din spate, și pionașul, și regele. După ce mișcă regele, de exemplu, cred că pot să iau pur și simplu pionașul și dacă mi-ia nebunul, iau și eu nebunul și aici, când numărăm pionii la final, el are numai 4 pionași și cam despărțiți
iar eu cred că am 6. Am 6 pionași, ia să vedeți. 4 plus 2. 4 plus 2, 6. Și de asta el a pierdut partida după mișcarea aceasta, pentru că a văzut sfârșitul și nu mai avea timp pe ceas în același timp. Și aceasta este partiduța pe care am vrut să vă arăt acum. Sper că v-a plăcut. Sper că v-a plăcut Copilaj Gingaș și sper că ați reținut o lecție foarte importantă de pe ziua aceasta, de pe videoclipul acesta. Da? Adică să scoatem piesele, da? Scoatem piesele una câte una și controlăm centrul, mijlocul. Este foarte important să obținem un avantaj de dezvoltare. Bun, și după aia o să câștigăm un pionaj, mai câștigăm încă unul și câștigăm și partida. Și suntem victorioși. Da? Cum ne place nouă, cum ne plac rezultatele. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare cu un nou videoclip exact pentru voi, pentru copilași, gingași și drăguți ca voi. Eu am fost astăzi Mihai, antrenorul Mihai și dacă mai trebuie să mai zic ceva, mi se zice luptătorul de șah. Deci, uh, îmi place să mă adresez vouă și cam atâta, îl facem mai scurt. Data viitoare o să vă mai arăt altă lecție de șah. Chiar pentru voi, poate vă arăt și niște imagini frumoase. Cred că v-ar plăcea un iepuraș, un căluț și o mașinuță ca să vă atrag atenția. Bine, la revedere, o zi frumoasă, pa, pa!